și noi ne folosim de inteligența artificială atunci când apelăm la asistenții virtuali. Ați putea să-mi dați câteva exemple de asistenți? Alexa. Alexa, foarte bine. Siri. Siri, Bixby. da. Bixby. Foarte bine. Google Home. Google. Și Google, da. Aceștia 4. Asistenții virtuali pot înlocui secretariatele în viitor și ne ajută chiar și la temele de zi cu zi. La Universitatea din Georgia, Statele Unite, profesorul Watson a fost votat cel mai bun profesor al anului, deoarece răspundea la mail-uri și telefonic ori de câte ori studenții aveau să-i adreseze o întrebare. Spre surprinderea tuturor, Watson nu era de fapt un profesor în carne și oase, era un program de inteligență artificială al companiei IBM.